Ia mă să vă filmez. El până atunci ține toată. Ține! Doi, sori! Zi, bă, da! Doi! Una! Ți-am zis mă lași! Nu mai lași! Cine ori eu? Bă, tu ești nebun, bă, Cornel, mai faci așa! Eu așa țineam pe rog. Bă, să aștept, numai. Bă, nu mai sar pe ăla, bă, că ăla nu sari bine la altă bine la afară. Mamă, când a sărit Cornel pe lângă mine, atunci mi-a rupt urechea. Bă, hai mă, sunteți, lasă-mi sunt băi. Sunt. Rondule, te pui cu primul an? Suntem mai în vin. Bă, pula mea ta, mici. Te rup pe tine. Cornel, să pingi, bă! Săriți, bă, toți pe mici, face și aveți 180 de kg în mult. Au tot ce se face. Ce că ăla e? Viniți rost acum! Bă, zi! Brother, bă! Arată, zi! 3! Da! Hai mai sări, da. Bun, avem și pauza! Care camera? 2 megapixeli. Afară! Așa! Baca, fii de arăt! Bă, până la eclote! Băi, două! Da, cât? Două! Da! Bă, tu te-ai târât, bă! Ăsta s-a târât ca să ajungă la asta! Cum dracu s-a pus aici, s-a dat ăla în față și asta? Dă-mi copicile. Hai, bă, oase! Când bat pula în botul tău. Te-a rupt, bălău, așa m-a rupt pe așa pe mine, ăla de-aia nu mă rupt. Lăsați, mă, nebunilor! Bă, Cornel! Bă, le țin ce... 10 minute. Hai! Cireașă! Lasă-mă să zic! Lasă-mă să zic una! 3! Băi, Stop! Eliza, să-mi trimiți și mie alea. Stai acum că filmez eu. Nu mai joacă!